venit timpul să spun adevărul despre membrii Orange Blue. Eugen, Adi, Andreea și cum îl chema pe ultimul da, Silviu. Voi ați pățit-o. Dacă deschid Google Maps pot să-l văd direct pe Adi. Frate, cât un continent și mai stă și rău cu banii. Dar la alergare, Adi, eu sigur nu te întreg. Te rostogolești la vale fiindcă arăți ca un cerc. Ai Renault în credit, Adi, noi știm bine că ne cânti de Porsche să te asculte un chip. Nimeni nu poate mânca cât mănânci tu. Frate, ai sânii mai mari decât toți din Orange Blue. Andreea Pikachu, se aude Pikabu. Miroase a bombă, e Adi și părțul lui. Ești așa de băiețoasă, îl plimbi Adi cu lesa. Ei furat inima, după ei furat și piesa. Pikachu, până la urmă cine-și tu? Te consideri cântăreață, banii o să zic că nu. Te rog eu, întoarce-te la PUBG pe telefon. Dacă tu ești un pilot, atunci Adi minion. Eugen, adu înapoi pe Vlad dacă nu e bine. Chiar nu e bine. Andreea nu seamănă cu Vlad, ea mai mult seamănă cu tine. Nu e bine. A trebuit să fac piesa asta Orange Blue. Lăsați-vă de YouTube, nu vă merge canalul. Spuneți Orange, Orange, Orange Blue. Lăsați-vă de YouTube, nu vă merge canalul. A trebuit să fac piesa asta Orange Blue. Lăsați-vă de YouTube, nu vă merge canalul. Spuneți Orange, Orange, Orange Blue. Lăsați-vă de YouTube, nu vă merge canalul. Silviu, Moldova nu e Mexic, potolește-te. Ești așa de scund, te urci pe cobor cu treptele. Și ai 7 limbi în Mexic, niciuna nu-i română. Din atâtea limbi, frate, nu cunoști niciuna. El e din Mexic? Pe bune, e din Mexic? Cânti atât de prost, mai bine erai medic. Te dai mare actor, dar am văzut toți de fapt că sunt filmări cu tine când îți iau în cap. Poți să te pensionezi că deja ești enervant. Eugen, pe bune, ai deja păr alb în cap. Nici copiii de pe stradă nu te strigă hei salut. Te iau toți cu bună ziua, nu că ești recunoscut. Mi-e doar de tine vechi, era mai interesant. Acum faci conte de copii, ai canalul terminat. Quizar despre bani și fete, dar nu ai niciuna. Eugen, pe bune, te prind iarăși cu minciuna. A trebuit să fac piesa asta Orange Blue. Lăsați-vă de YouTube, nu vă merge canalul.